Și acum dizolv programelul ăla care își bătea joc de tine la tot pasul. Era un programel care își bătea joc. Da? Te uitai ceva, Google căutai și ți apărea. Și te deranja psihic și fizic. Ale tale care... Da? Ai o părere despre tine, că ești frumoasă sau urâtă, că ești deșteaptă sau proastă și îți băga tot felul de astea mai comici și mai întrebări și răspunsuri. Se dizolvă. Nu, nu e, tot ce e cu atac la persoană se dizolvă. Păi nu mai putem glumi? Păi nu mai putem glumi. Înseamnă că nu ai voie să glumești. De-aia la un moment dat stăteai de vorbă cu cineva și ai zis în gândul tău mai devreme, în viitor cumva, ai zis, aduți aminte, ai zis, de azi înainte nici nu râzi, nici nu ai nicio reacție, vrei să râzi și nu poți și faci numai... Da? Și ce a fost? Aduți aminte înapoi, da? Când erai încă la servici. Tu spuneai ceva comic și cineva nu putea să râdă, făcea numai... Da? Și după aia erai cu cel pe care l-ai întâlnit în viața ta și avea fix așa ceva. Reacția asta o avea. E un fel de se restartează energiile, dar tot acolo ajung și tot astea sunt în fața ta. Restartezi tot, tot restartezi. Un fel de nu restartezi, dizolvi. Nu se mai reciclează nimic. Se dizolvă, dispare. Cum dispare, nu știu, spațiu. Nu se reciclează nimic. Când se reciclează, ți apare forma copilului tău, a rudelor tale și sub ea smăști și drag știe cine e. Se dizolvă, nu mai e, nu mai vezi pe nimeni din cunoștințe. Se dizolvă total. Cine apare, cum apare, vezi ce e și cum e spațiu. E nebunie, e nebunie, e nebunie. Și ești speriată, ai grijă, în sens de grijă că nu. Who cares, în fel de. Dar cum zici că nu și nu vrei așa ceva și nu-ți trebuie, imediat face bazaconie energia, știi? Vezi, Doamne, dinăuntru tău e copilul inner child care se... Da? Nimic, nică la draș. Unde te bagă în boale și pui la încălzit, tu tot timpul țineai minte și aveai grijă, ai făcut doi pași, te-ai întors și ars cratița, crăticioara aia în care mâncam. Eu mi-a ars cu tocul și era cafea. Am pus la încălzit cafea. Și când a ars, zici că a ars nu știu ce porc în chestia aia. Tu îți dai seama ce, unde e și cum e și mirosea toată casa mâncare arsă. Dar tu ai încălzit cafea și ars. Ars bucăți, cafeaua. Tu înțelegi unde ești? Eu nu înțeleg nimic. Acolo ești, trebuie să nu înțelegi nimic, acolo e portița. Cum nu ești de acord cu ceva, e un programel și acționează împotriva ta. Tot, la nivel fizic, psihic. Pentru că acolo e portița și tot deschizi și ieși. Unde ieși, nu știu, poate că nu trebuie să ieși niciunde. Dar ești curioasă și... Ok. E nebunie, e nebunie. E nebunie. E un fel de dacă se uită doar doi oameni la ce e înregistrat, dai seama, toată lumea și-a băgat picioarele, a zis, nici nu mă mai interesează, trăiesc cum trăiesc și după inerție, mergem așa, cum zicea cineva, asta e viața și mergem înainte, nu ne mai uităm în urmă. Ei, nu! Ei, nu! Poate asta și vroia programelul. Mergem înainte, nu ne mai uităm în urmă. Și acolo e... Să zici unde e nebunie, nebunie, spațiu. Distrează-te, da. Și cum ai zis, acolo e. Nu că ai zis acum și se... Nu, se transformă din nou. Tu poți să zici multe, am mai zis. Poți să zici multe, poți să faci, să dregi că ai așa, ai așa, dinăuntru tău, semnătura ta divină, face drege cum trebuie să fie, așa? De-aia curaj, orice îi zice, da, dacă zic asta, se întâmplă asta, sau invers se întâmplă, sau... Nu, e semnătura ta, dinăuntru tău, divin, transformă. Tu poți să te dai cu capul de toți pereți, tu poți să fii de o părere,
Nații, da, țăpii nații. Și din tine se proiectează un pământ superb, minunat, care nici nu știi ce înseamnă nații. What? Yeah. Yeah? Curaj, curaj și fii un fel de fii tu. Dacă îți vine să blestem, ce e aia blestem, zice Universul. Vezi că blestem și se transformă și se întâmplă și cacodumacu și îți vine înapoi și karmic și... Nu, Universul face, de ce e aia blestem? Scuip, faci, dregi în casă acolo la tine, nu te aude nimeni sau ai tăi, te aude treaba lor, te aude. Și Universul când te aude face, tu... ești nu știu cine să ți se întoarcă să te dă și bles. Dar ce e aia? Ce interesant. Curaj trebuie să ai cu aia în orice, în orice. În orice. De aia îi tot ce e, de aia. E, nu chiar în tot trebuie să bagi degetul și nu chiar în tot, pentru că tot, tot e, tot conține tot. Să vezi, să-ți vină mirosul, să-ți vină gustul, să-ți vină... Fiziologic e din tine, e trebuie să... Tot, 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 tot. Înveți să te simți, să înțelegi cum mergea și lucra organismul ăsta. Ca să se transforme sau să nu se transforme, care... ca să fie unde e sau să nu... Ok. Spațiu. Nu mai blestema, că atâtea blesteme tu, ci tu, tu tarotul, știi? Reiki. Deci omul, tu l-auzi pe om că zice, nu mai blestema atâta, nu mai blestema. Și tu nu știi ce înseamnă blestema, tu în viața ta n-ai blestemat. Că ai dat cu capul de toți pereții, toată lumea, energetic, și ai, te-ai dat cu părerea și omul a auzit ca și blestem, da? Tu îți dai seama că tu, tarotul e ce-i în om. Toate blestemele care îi vin în gând, dar nu vrea să le recunoască, să le spună. Același dragon, același... Că ei sunt dragon land, dragonul e... e... Nu simte, e... Nu are emoții, nu are... Da? Ia vezi. Ia vezi. Își restartează fiecare pământul. Ia vezi. Și tu îți restartezi toate pământurile, da? Și 3D-ul unde îți place să fii. Celălalt nu știu care își restartează toate pământurile. Și 4D-ul care îi place să fie. Dacă e așa ceva, stai să vedem dacă e așa ceva, dacă nu e doar jocul minții. Lor. Distrează-te. Și dizolvă toate programelele, toate, toate, toate. Tot. De proiecții, de oglinzi, de... Da? Ok.